Avem 100 de femei ținute ca sclave într-o fermă de ovule umane în 2025. În momentul de față, din 100 de femei, doar 4 au fost salvate. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre un caz unde investigația este încă deschisă și nu toate femeile au fost salvate. Mare trigger warning, astăzi vorbim despre reproducere, trafic de organe, deci dacă sunteți sensibili la subiecte de genul puteți da skip la videoclipul de astăzi și also puneți mâncarea aia deoparte, vă rog eu frumos, nu se merită. Ca să înțelegem cazul despre care vorbim astăzi, trebuie să ne ducem în Thailanda în 2023, iar în această perioadă 3 femei, a cărora nu le știm identitatea, au dat peste o postare pe Facebook. În Thailanda, deși este o destinație de vis pentru foarte mulți călători, mulți oameni care locuiesc acolo trăiesc în sărăcie și vor să iasă din această situație. Iar aceste 3 femei au dat peste această postare care le oferea efectiv marea și sarea. O vacanță către țara Georgia, unde vei primi în jur de 20.000 de euro ca să devii mamă surogat pentru o familie de acolo. Practic, ideea era în felul următor. Tu, ca femeie din Thailanda, te duceai până în Georgia, totul plătit, ajungeai la această familie acasă, unde îți dădeau de mâncare, îți dădeau o cameră, te țineau în puf, efectiv, și tot ceea ce trebuia să faci era să rămâi însărcinată cu copilul lor. Este un proces pe care vi-l explic mai imediat, dar practic 9 luni de zile primeai acești bani. De obicei se ia ovulul de la mamă și sperma de la tată sau doar de la tată și femeia își folosea propriul ovul și mama surogat, să zicem așa, că funcționează ca un fel de incubator. Ce se întâmplă dacă ovulele mamei nu sunt bune și nici nu vrea să folosească ovulele mamei surogat? Există tot felul de postări, reclame și chiar flyere prin școli, mai ales în America, unde poți să îți vinzi ovulele. Bine, nu nici măcar în ghilimele. Efectiv, îți vinzi ovulele. Știu că asta este în America și în foarte multe țări. Nu știu dacă în România poți să ți le vinzi, dar știu că în Anglia este ilegal. Poți să le donezi, dar nu poți să ți le vinzi, ok? Unul din motivele principale pentru care o persoană nu ar vrea să își doneze ovulele, pe lângă motive religioase și pentru că nu vrei să mergi pe stradă și de fiecare dată când vezi un copil să te întrebi dacă este al tău, este că pot apărea foarte multe complicații, mai ales când vine vorba de sănătate. Este un proces foarte lung și foarte dureros. Hormoni peste hormoni injectați în tine, nu la doctor, nu la o clinică. Efectiv, acasă trebuie să te injectezi singură în partea de jos a burții și trebuie să faci chestia asta zile bune la rând. Ești vânătă, nici nu poți să te mai pleci să ridici ceva jos pentru că ești în atât de multe dureri. Și femei care au trecut prin acest tratament au declarat că pe lângă durere și injecții, hormonii au un efect foarte, foarte mare asupra corpului unei femei. Una din femei a declarat în felul următor: am intrat în depresie, mă dureau toate oasele, am înnebunit, nici nu mai simțeam că trăiesc în propriul corp. Multe femei trec prin acest proces de bunăvoie și nesilite de nimeni pentru că ideea că nu pot avea o familie proprie e mai dureroasă decât să treacă prin acest proces. Sau poate au nevoie de bani, de-aia vor să facă lucrul ăsta, de-aia vor să își doneze ovulele, să își vândă ovulele, sau poate vor să ajute o familie în devenire. Dar ce se întâmplă atunci când ești ținută cu forța să treci prin toate lucrurile astea, fără cale de scăpare? Ne întoarcem la acea postare de pe Facebook găsită de acele 3 femei din Thailanda și cred că primul red flag de la acea postare era că ei căutau anume femei din Thailanda. Și un sfat în viață pe care vreau să îl dau absolut de fiecare dată când văd lucruri de genul: dacă un lucru pare prea frumos să fie adevărat, este pentru că așa este. Și da, știu, poate $20.000 nu pare o sumă foarte mare pentru un an de muncă, să spunem așa. Bine, nici măcar nu e muncă. În acea postare era vorba despre o vacanță. Ok, trebuie să treci prin aceste tratamente și hormoni și tot felul și trebuie să rămâi însărcinată, dar foarte multe femei fac asta pentru că își doresc, nici măcar nu sunt plătite, ok, știm lucrul ăsta. Dar trebuie să înțelegeți că în Thailanda salariile lunare sunt undeva la 200 și 300 de euro pe lună. Deci 20.000 de euro pentru un an de muncă este un lucru mult prea frumos să fie adevărat. După ce aceste 3 femei sunt interesate de anunț, sunt contactate de un bărbat chinez. Atâta știm despre acest bărbat. Cele 3 femei se urcă în avion și pleacă către Georgia, Europa, pentru prima dată în viața lor. Un an de muncă unde vor
fi îngrijite, vor sta în vacanță, tot ce trebuie să facă e să rămână gravide și să nască. Planul era în felul următor: când aterizau, erau să fie luate de către o familie din Georgia și fiecare să își vadă de drum. Cele trei aterizează în Georgia și sunt întâlnite la aeroport de un alt bărbat chinez. Stai așa o leacă, nu trebuia să ne separăm și să ne ducem fiecare cu familia ei? De ce e un chinez aici care ne ia pe toate trei și ne bagă în această dubă? A, da, poate ne bagă în această dubă și ne duc într-un alt centru unde vom fi separate. Știți voi unde vom întâlni aceste familii? Poate nu ne iau de la aeroport, nu? Sunt conduse până la periferie, într-o zonă nu prea locuite și duse în această casă. După ce intră înăuntru, acești bărbați se uită la aceste trei femei, pașapoartele. Acum, nu mă interesează, nu ai nicio cale de scăpare, trebuie să-mi dai pașaportul. Ăsta este momentul în care cele trei femei săracele și-au dat seama că au intrat efectiv în belele, au intrat undeva de unde nu pot scăpa prea repede. Sunt luate de mână, ok? Hai să vă fac turul casei. Prima cameră, alte cel puțin 12 femei thailandeze. De ce sunt atât de multe femei thailandeze într-o cameră? Camera este de 4 persoane. De ce sunt toate îngrămădite în aceste paturi? Câteva dintre ele nici măcar nu se pot ridica în picioare, sunt vinete toate. A doua cameră, 15 femei thailandeze. Din nou, nu sunt destule paturi. Am văzut poze, arată ca efectiv niște camere de motel ieftine. Bucătăria, care în același timp este o sufragerie, da, mai multe femei thailandeze. De ce sunt atât de slăbite? De ce arată ca niște zombi? Arată neîngrijite, arată supărate, unele din ele nici măcar nu pot sta în picioare. În capul celor trei femei încearcă cumva să găsească o logică la ceea ce văd în fața lor. Ok, poate toate aceste femei au venit ca să fie mame surogate, dar câte familii au nevoie de mame surogate care sunt thailandeze? Mame surogate care arată atât de slăbite. Nu ar trebui să fie îngrijită pe toată perioada sarcinii, dar câteva dintre ele nici măcar nu arată că sunt însărcinate. Câteva dintre ele, ok, arată de parcă ar fi în a treia, a patra lună, dar poate sunt doar balonate. Poate ăsta este corpul lor. Fetelor, asta este casa numărul 1. Mai avem două. Una în stânga și una în dreapta. Nu aveți voie să intrați acolo. Nu aveți voie să... De fapt, știți ceva? Nici măcar nu aveți voie să ieșiți pe ușă, dacă încercați să ieșiți pe această ușă, pe un geam. Dacă încercați să părăsiți această casă fără noi, vă vom tăia degetele jos, unul câte unul. Și crede-mă că ăsta nu este cel mai grav lucru pe care l-am făcut unei femei care a încercat să scape din această casă. Ultima persoană care a încercat să scape de aici, am omorât-o. Să nu credeți că ne este frică să vă ucidem. Vorbim despre niște femei care efectiv nu mai au absolut nimic. Valizele cu care au venit au fost confiscate. Pașapoartele, toate actele de identitate au fost confiscate. Vorbim despre femei thailandeze din zone defavorizate care au ajuns în această țară complet străină în Europa. Nici măcar nu cunosc limba. Să zicem că ar scăpa din acea casă, ok? Unde te duci? Unde te duci dacă tu nu cunoști o stradă, nu cunoști un om, nu cunoști limba, nu cunoști absolut nimic? Nici măcar nu poți să te duci să le spui oamenilor cum te cheamă, pentru că ei nu te înțeleg și nu ai un act de identitate să le arăți. În cele trei case care stăteau una lângă alta avem cel puțin 100 de femei. Ok, bărbații care le-au dus acolo au plecat și le lasă în acea casă. Ok, ce se întâmplă, fetelor? Avem atât de multe femei care vorbesc exact aceeași limbă. Vă rog frumos, spuneți-ne ce se întâmplă aici, de ce sunteți atât de multe și de ce arătați în halul ăsta. Una din femei se apropie de ele și le întreabă: ați găsit postarea de pe Facebook, nu? Da. Și noi am găsit-o. Multe dintre noi suntem aici de mai bine de 1 an și jumătate. Suntem închise aici, nu avem voie să ieșim. Cum adică nu aveți voie să ieșiți? Ușa este acolo, ușa este încuiată. Suntem păzite 24 din 7. Suntem aici pe post de sclave ca după să ne fure ovulele din corp. Știți care este șocul meu cel mai mare la acest caz? Că vă povestesc un lucru din 2023 și 2 ani mai târziu, 2025, această investigație nu a fost închisă. Această investigație este abia pe jumătate deschisă. Oamenii neagă ceea ce se întâmplă acolo. Toate speculațiile despre ceea ce se întâmplă cu ovulele și unde ajung, o să vorbesc despre ele la sfârșit, dar practic ideea principală este că ele veneau vândute pe piața neagră pentru alți criminali să le vândă familiilor vulnerabile pentru tratamente FIV. Faza este că această piață este în mișcare de prin 1900 toamna și încă se practică în 2025, oameni buni. În mare parte femei din țări mai puțin favorabile sunt atrase de niște oferte de muncă, ok, prea bune ca să fie adevărate și ajung să fie ținute prizoniere și să li se fure organele, în cazul de față ovulele. Ideea este că mă uitam la Daniel Kirsty, ok, care a vorbit despre exact același caz despre care vorbesc eu astăzi și zicea cum caută online
despre piața neagră și traficul de organe și cum în foarte multe țări, nu numai în Georgia, nu numai femei tailandeze, în foarte multe țări de genul se practică exact aceeași chestie. Și știți când ne bucurăm pe TikTok, spre exemplu, când un om de altă naționalitate menționează România? Nu m-am bucurat să aud de țara noastră pe un canal de true crime, sincer. Efectiv, fata mea a găsit că în 2013 doctorii furau ovulele femeilor internate în spital. Dacă tu te duceai să ai o operație la rinichi, te duceai să ai o operație la ficat, te trezeai după că ți s-au furat ovulele. Acum, înapoi la Georgia, iertați-mă, trebuia să fac această paranteză. Cele 3 femei nu mai au telefoane, nu mai au absolut nimic, totul a fost confiscat, erau forțate să împartă camerele cu cel puțin alte 10 femei. Tot ceea ce primeau de mâncare pe zi era o porție de orez și dacă erau norocoase, primeau și 2 ouă pe lângă. Singura modalitate prin care puteai să scapi de acolo era să își plătească o datorie, ok? Ele pur și simplu erau datoare către acești bărbați chinezi de 1300 de euro. Practic, banii ăia erau banii plătiți de acești bărbați pentru biletele de avion. Efectiv, oamenii mei erau ceva de genul, știți ceva, noi v-am plătit biletele, noi v-am plătit cazarea, o plătim în continuare, vă dăm mâncare zilnic, nu contează că vă ținem pe post de sclave, nu contează că vă trecem prin aceste proceduri efectiv dezastruoase pentru corpul uman. Voi sunteți datoare către noi cu 1300 de euro, pentru că atât am plătit. Nu puteți să plătiți banii aia? Nu este nicio problemă. Lună de lună venim să vă injectăm, să vă ținem legate, ca după să vă furăm ovulele din corp. În fiecare săptămână ele veneau injectate cu hormoni, exact aceeași chestie pe care v-am povestit-o la început, dar trebuie să înțelegeți că aceste femei nu și-au dat consimțământul, ok? Foarte multe dintre ele ripostau și veneau bătute zilnic și ținute legate de pat, de mâini și de picioare și injectate. Foarte multe din aceste femei veneau obligate să le injecteze pe celelalte femei. Pe lângă lucrul ăsta vorbim despre femei care nu aveau o alimentație bună absolut deloc, erau extrem de slăbite, de neglijate și când veneau injectate nu era totul igienic, nu era totul curat. Acele care erau folosite pe o femeie veneau folosite pe cealaltă și tot așa în continuare, până când inevitabil una dintre ele venea infectată. Avem aceste infecții, avem supradoză de hormoni, unele din aceste femei nici nu mai pot păși sau efectiv să stea în picioare, se balonează atât de tare încât arată de parcă sunt gravide în 5-6 luni. Avem diaree, avem vomă, dar ce, Doamne iartă-mă, vomităm? Că nici măcar nu am primit mâncare pe ziua de astăzi și e ora 7 seara. Nu mai avem păr în cap? Cui îi pasă? Acnee severă, asta era ultima lor problemă. Bărbații care intrau și ieșeau din acele case, niște monștri, niște psihopați, vorbim despre criminali în toată firea. Avem femei vulnerabile, nu? Normal că putem să ne distrăm cu ele, normal că putem profita de corpurile lor. Dar hei, nu putem risca să stricăm ceva la ovare, ok? Ele sunt foarte importante. Dar nu este nicio problemă pentru că aceste femei au mai mult decât o gaură pe corp, nu? Putem să ne folosim de ele. Putem profita de corpul lor și prin alte modalități. Acum, după ce veneau injectate cu hormoni, în mod normal, dacă o femeie trece prin acest proces de bunăvoie și nesilit de nimeni, depinde de țară, depinde de stat, dar în mare parte sunt puse sub anestezie. Este cea mai ușoară chestie din tot acest proces pentru că tu dormi, tu nu simți absolut nimic. Ok, după lucrul ăsta, vreo 2 săptămâni treci din nou printr-un proces hormonal foarte nasol, dar în momentul în care se colectează ovulele, de obicei ești sub anestezie, nu simți absolut nimic, de foarte multe ori sub anestezie generală, ok? Și ele se colectează cu ajutorul unui ac foarte mare, este un tub și după cu acel tub se duce într-un recipient și după se formează acel embrion, cred că se numește în română, dar în cazul de astăzi, în această fermă de ovule umane, pentru că așa a fost numită, ok, nu era niciuna pusă sub anestezie. Efectiv, ele au fost obligate să îndure acest proces, legate de mâini, legate de picioare și înțepate zi de zi, lună de lună. În fiecare lună ele trebuiau să producă ovule. Vorbim despre 100 de femei și foarte mulți bărbați care erau extraordinar de violenți, psihopați în punctul ăsta, nici măcar nu știu cum să-i mai numesc, dar ea nici măcar bărbați nu sunt ok, veneau ținute
la această fermă. Nu știu dacă aveți prieteni vegetariani sau vegani care au încercat să vă convingă să fiți și voi vegani sau vegetariani și efectiv să vă arate unul din videoclipurile alea cu animalele care sunt ținute la ferme legate și efectiv în cele mai chinuitoare condiții ever. Exact același lucru se întâmpla în cazul de față, doar că aici vorbim despre 100 de femei. Hai să vorbim despre o altă femeie care a fost ținută la acea fermă. Numele ei este Na și bineînțeles că ăsta nu este numele ei adevărat, dar Na a fost ținută acolo atât de mult timp încât a reușit să facă rost de un telefon și să își contacteze familia din Thailanda. Până la Na, nicio altă femeie nu și-a plătit această datorie de 1300 de euro. În primul rând pentru că sunt extrem de mulți bani pentru ele și în al doilea rând de unde, Doamne iartă-mă, aveai să faci rost de banii ăștia, tu fiind o femeie legată într-o casă, efectiv nici măcar nu poți să ieși de acolo. Iar Na, după ce și-a contactat familia, au reușit să strângă acești bani ca să scape, efectiv să o scape din acea casă. Ajung banii la ea și îi plătește pe acești bărbați care conduc acest business, ok? Și ce să vedeți, acești bărbați o lasă să plece. Eu inițial am crezut că această datorie de 1300 de euro era un fel de hai să vă văd proastelor cum faceți voi rost de banii ăștia și da, bani în plus pentru noi, ce să zic, dar în niciun caz nu credeam că o să le lase să plece. În primul rând pentru că aceste femei în momentul în care pleacă de acolo, automat se duc să caute ajutor, deși ele sunt conștiente că nimeni nu le va crede, pentru că această poveste este atât de wild. Na este lăsată să plece, nu înainte să fie amenințată că o omoară dacă spune un cuvânt cuiva, dar este lăsată să plece. 27 septembrie 2024, această femeie ajunge înapoi în Thailanda și se duce direct să caute ajutor. Nu se duce la poliție, bineînțeles, pentru că este conștientă că nimeni de acolo nu va crede, dar se duce la această organizație caritabilă care ajută femeile. A avut foarte multă încredere în această organizație și a făcut lucruri corect și au luat-o în serios. Bineînțeles că poliția este contactată, avem Interpolul și reușesc să le contacteze pe cele 3 femei despre care am vorbit la început, să le trimită bani, efectiv au strâns bani, le-au trimis acești bani și și-au plătit datoria. Ianuarie 2025, cele 3 femei sunt eliberate și ajung înapoi în Thailanda. Țin minte și acum, în februarie au ieșit toate lucrurile astea la suprafață și am vrut să fac despre cazul ăsta, dar nu aveam atât de multe informații despre el pentru că a ieșit la suprafață abia acum 4 luni de zile. Aceste 3 femei au vrut să vorbească public despre ce se petrece acolo și fețele lor sunt complet acoperite pentru că, bineînțeles, au fost și ele la rândul lor amenințate cu moartea de acest gang extrem de periculos. อีกวันหนึ่งเขาก็พาเราไปที่บ้านพักหลังหนึ่งซึ่งในนั้นก็มีคนไทยอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเกือบ60 คนมันมีคนไทยคนหนึ่งไปโรงพยาบาลเพิ่งกลับมาแล้วเหมือนหางานจาก Facebook ค่ะก็เขาเขียนว่างานรับอุ้มบุญก็ได้เงินหลายแสนก็20ต้นๆถึง30 37 38ประมาณนี้ค่ะได้เพราะหางานจาก Facebook ค่ะเดินทางไปพร้อมกันวางยาเพื่อดูดไข่แล้วก็อีกคนนึงกระตุ้นไข่ว่าถ้าคุณอยากกลับคุณต้องขายไข่3 ครั้งแต่กลับจริงๆก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขาอะไร Și până în momentul de față, Interpol are o investigație deschisă pentru ceea ce se petrece acolo. Femeile încă nu au fost recuperate, nu au fost aduse înapoi în siguranță. Identitatea criminalilor încă nu s-a descoperit. Tot ceea ce știm este că fac parte din mafia chineză. Autoritățile din Georgia refuză să recunoască că așa ceva se întâmplă la ei în țară. Femeile care au avut curajul să iasă în față au fost plătite să mintă. Acum, probabil mulți vă întrebați care este rezultatul, unde se duc aceste ovule după ce se colectează, pentru că ok, se vând pe piața neagră. Nu poți să te duci cu ele la un cuplu care a cumpărat aceste ovule și le zici, hei, uite, ia-le aici și acest cuplu se duce într-o clinică cu ele în mână, hai să vedem ce facem cu ele. Nu funcționează așa, nu poți face chestia asta. Practic se speculează că ei vând aceste ovule către clinici. Clinici jet pe jet, clinici pe care le găsești oriunde, iar aceste clinici le vând cu mult mai scump și ajută un cuplu ca să se reproducă. Eventual, această mafie chineză are clinici unde ajung să reproducă copii ca să facă trafic de organe de pe urma lor. Efectiv, incubatoare, mame surogate care reproduc acești copilași. Și faza este că organele celor mici sunt mult mai greu de găsit și de
cumpărate decât ale unui adult, motiv pentru care ar costa mult mai mult. Nu mă miră dacă lucrul ăsta este adevărat, sincer, sunt undeva la 99% sigură că undeva pe lumea asta chestia asta chiar se întâmplă, dar din nou, avem foarte multe speculații, investigația încă este deschisă și dacă mai am noutăți despre chestia asta voi posta pe TikTok și pe Instagram, bineînțeles. Alte speculații pe care le-am găsit despre tot ceea ce se întâmplă este că în Georgia sunt doar 2 companii care se ocupă de mame surogate și una din aceste companii ar fi plătit aceste 3 femei tailandeze să iasă în față și să vorbească despre cealaltă companie de mame surogate ca efectiv să își dea jos competiția. Deși chestia asta, nu știu, mie nu mi se pare plauzibilă absolut deloc, mai ales că nici până acum nu au luat celelalte femei. Avem poze din acele case, avem foarte multe chestii, iar o altă chestie care mă tulbură pe mine este că internetul nici măcar nu ia acest caz în serios. Inițial, când această știre a ieșit la suprafață, toată lumea a crezut că se vorbește despre statul Georgia din America. Și după ce au aflat că de fapt este vorba despre țara Georgia, da, nu ne mai pasă. Ce? Nu vrea nimeni să vorbească despre această țară, who cares, e fix problema lor, mai ales că statul din Georgia, guvernul din Georgia încearcă să acopere toată chestia asta. Nu știu neapărat dacă această piață neagră are legături cu guvernul, deși nu m-ar mira. Și o altă chestie este că oamenii au râs de toată această știre, cum să vă explic eu așa. În engleză, ovulele se traduc ca eggs și eggs se traduce în română înapoi ca ouă. Deci, în engleză, ouă și ovule au exact aceeași denumire și oamenii inițial au crezut că este vorba de niște femei care au fost obligate să lucreze la o fermă de găini ca să le colecteze ouăle. Și erau foarte nedumeriți. Cum adică țineți sclave să ia ouă de la găini? Nu pot să înțeleg oamenii ăștia de ce nu pot lua un lucru în serios. Sunt conștientă că nu a fost vorba despre o ucidere în sine, dar este un lucru despre care nu se vorbește în online îndeajuns, mai ales că se întâmplă în ziua de astăzi, as we speak. Avem ferma din Georgia, unde încă avem cel puțin 100 de femei ținute acolo pe post de porci de Guinea. Câte țări au ferme de genul? Câte sute de femei, dacă nu mii de femei, au fost păcălite să ajungă în astfel de situații? Mie mi se pare că ăsta e doar vârful icebergului, sincer. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul celor 100 de femei ținute la o fermă de ovule umane, iar până trauma viitoare, stay safe. Nu știu dacă se observă, dar dau într-o răceală gravă rău. Cam așa în sus.